Vreți să citim poezia Sfânta Domnului Hristos, care se numește Mama. Oriunde ai merge departe, orice să lucrezi și oricând, la poarta gândirii îți va bate un dor arzător și un gând. Dorul acela de mamă, ce-n anii mai mici te-a crescut, sfioasă cu drag și cu teamă, ți-a fost mângâiere și scut. E dorul ce aprinde în taină o flacără dintre scântei și inima bate sub haină când simte imaginea ei. Vin gânduri atintea să înșire, tabar întregi de amintiri, lăsând fiecare în simțire ambreta curate iubiri, lăsând preserate prin vremuri curate și sfinte povețe, ce sună duios în refrenul, chemând copilul iar să învețe. Și eu am mamă sub soare, aproape de sufletul meu, așa cum o vrea fiecare să o simtă aproape mereu. Mi-a scos cu ochii în lacrimi, cu fața în ochii duios, cu spate dorințele sfinte să încerc să-L cunosc pe Hristos. Mi-a spus de iubirea cea mare, de harul ce-a curs în șuvoi, de harul ce-a dus iertare, așa de bogat și prețios pentru noi. Ce scump a fost clipa aceea, ce har prețios am aflat, în suflet simțit am scânteia credinței ce m-a luminat. O mamă cunoaște cărarea și căile fiului ei. O mamă plantează povața pe vreme când anii sunt grei. Mai scumpă ființă pe lume, mai bună ca mama ta nu-i. Ia gingaș te cheamă pe nume, ce scumpă e mama oricui. Amin.